Ăsta știi să-mi faci pot, nu-l văd, crezi? Șmecher. Șmecher copilul nostru. Ține, Șmecher, vrei să faci tu poze? Ia-ți o mână. Ia-ți o mână. Fă tu poze dacă vrei. Uite ce deranj aici la noi, mă, puiule. Am filmat și deranjul. Na, dai mie camera. Dai mie camera. Dă la tata. Dă la tata. Dă la tata. Dă mie.